Salutare toată lumea, eu sunt Robi și azi ne regăsim la al treilea episod din Minecraft. Azi o să terminăm casa. Da, după cum vedeți, mi s-a făcut noapte. Și să ne ducem repede, că nu sunt doar de zombie. Nu vedem. Da. Azi să ne terminăm casa, că mai avem de lucrat. Am făcut și geamuri. Așa, sper. Da, nu se noroc. După cum se vede, 2 mai ne trebuia. 7 geamuri. 12. 5 cu 2. Plecat asta. Nu avem ce face, așa că să tăiam cumva. Avem săgeată. Nu mi-am dat seama. Să terminăm casa. Dar am și lemn. Sau cred că avem prin chesturi. Da, avem. N-am nisip. 2 blocuri cu 2. Mai trebuie 2. Unu, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bun, 12. O să facem cu lemn din asta casa. Pentru că e foarte frumos să ne iasă. Așa. Să mergem pe spate. Trebuie neapărat tăia copacul ăla de acolo, care arată foarte urât. Da, nu eu l-am plantat. Cred că așa mi-e dat mapa. Un pic. Acolo, gata. Nu e dat nimic. Și așa o să terminăm repede pentru că e foarte mică. Și hap. E și frumoasă. Da. La nisip. Da. Hop. O să punem ce nu avem nevoie în chest. Ăștia. Sabia nu, săgeata. Unde 2 afe. Mă rog. Să mergem la minerit. Îl facem după aceea un telecop. Aici o potecă mică, spitică și drăgălață. Așa. Pam. Aici o să pun eu ceva și aici ar trebui gard. Să fac gard. Ce repede mi s-a făcut. Ăsta. Uite la level 3. Iubi! Am băgat carnea. Care... nu știu de unde am luat-o. Cred că am luat-o de la vate. Da, să ne facem un telecop, cum am zis, că ne ducem la minerit. Ne facem unul și încă unul, dacă mai avem piatră. 1, 2, 3, 4, 5. Rămas 3 din cât era acolo 18. Ăsta? Și 2. Len. Taram.
să ne facem și o sabie, deci nu m-am gândit la asta înainte să fac telescopele. Lemn, nu mai trebuie una. Rămâi. Două, bun. Și să bag ce n-am nevoie. Ăsta, unul din ăsta. Și torțe am nevoie. Și toporul nu o să găsim nimic. Lopata nu. Asta nu. Să punem aici, asta aici, asta aici. Și nu să știe că nu avem nevoie. Să închid sabia asta până terminăm. Și să facem altă sabie de piatră care imediat ni se consumă. Și dacă rămânem în mină, poate dăm de un zombie și luăm cafeteala. Hai să mergem. Hai, unde? Mărul. Mărișor. Dacă tot sunt acasă, să prăzesc. Și nu. Stau de știute. Pune-te bagă-te acolo și să plecăm. Ca să mergem acolo. Copacul. Ăla nu arată bine acolo. Și nu-mi place pământul ăsta, îmi place ăla deschis. Ăsta, uite, pe aici a deschis, apoi închis. Tan. Câți copaci. Nu e nicio mină, nu e nimic. Văd gropile astea. Nu e o mină. Nu arată cum de-alul ăla. Unde ai ieșit? Mori! Du-te, mori! O să mergem pe mina asta. Ce mi s-a întâmplat? Da. Să mergem. Dar mai căutăm bine. Cred că de aici au ieșit zombiul ăla tot stupid. De ce mi se vede negru? De ce? Apa nu știu dacă e neagră. Știam că e neagră apa. Nu? Asta e nisip. Ups. Da. Da, și cam atât a fost cu episodul de azi. Să vă abonați la mine, să intrați pe pagina mea de Facebook, Distracții cu Robi.